Ciao. Sunt Vlad de pe Totoc.ro. Vreau să vă prezint setul de gumițe plus imbusuri. Este un set simplus care ne ajută în așa fel încât să avem toate tipurile de gumițe necesare pentru o mașină rotativă sau o mașină pe bobine. Depinde de fiecare în parte la ce vreți să le folosiți. Setul conține mai exact 3 imbusuri care putem să desfacem marea majoritate a șuruburilor pe imbus, de la mașinile pe bobine și de la mașinile rotative. Depinde ce tip de vrem să, nu știu, la mâner vrem să-l desfacem sau la mașină, la motor, depinde de fiecare în parte la ce vreți să folosiți. Setul conține așa, 3 imbusuri, după aia conține 5 gume de ac, cu toții știți, gumele de ac care se pun la acele normale sau la tije. Tijele care vrem să le folosim pentru mânerul adaptor pentru acele cartuși. Avem așa, 3 imbusuri de diferite dimensiuni, 5 gume de ac, da, ca să le punem pe tije, sau pe acele normale, sau pe tijele adaptoare. După aia mai avem 5 gume de arc. Gumele de arc le punem sus la lamelă, pentru mașinile pe bobine. Bineînțeles, se mai folosește și la mașinile rotative la o grămadă de întrebuințări, ori să țină sus bieleta, ori la o grămadă, O să vedeți, unii care aveți, puteți să le folosiți foarte, foarte simplu. Și după aia mai avem 5 elastice, care ne ajută ca să punem, să prindem acul mai bine. Da? Cu toții știți, acul flambează câteodată și pentru asta putem să punem un elastic în așa fel încât să nu mai flambeze acul și să stea exact fix în punctul care vreți să îl puneți. Cam acesta ar fi setul de gume și imbusuri. Deci avem așa, 3 imbusuri, gume de ac, gume de arc și elastice ca să punem de jur împrejur la ac și la mașină în așa fel încât să țină acul stabil, să nu flambeze, să nu vibreze mai deloc. În caz că avem un vârf mai mare decât acul, putem să punem și nu avem altul la îndemână, putem să punem elastic de jur împrejur și atunci stabilizăm acul să nu se miște absolut deloc, să trage în liniile foarte drepte. Cam acesta ar fi setul de imbusuri și gumițe. Sunt Vlad de pe Totoc.ro și cu mare plăcere ne vedem la următorul video. Pace!